La Spitalul Județean de Urgență Slatina, atât personalul medical cât și pacienții, aparținătorii și chiar paznicii poartă măști de protecție pentru a se feri de gripă. Medicii spun că aceasta este una dintre măsurile principale pentru prevenirea îmbolnăvirii. Îmbolnăvirea de gripă se poate preveni în primul rând prin evitarea deplasării în timpul sezonului rece în aglomerații, prin menținerea cât mai judicioasă a unei igiene personale, începând de la igiena strănutului, educarea modului în care tușim, folosirea batisterilor de unică folosință, igiena mâinilor în permanență, spălarea cu apă și săpun sau dezinfecția cu alcool. În Olt, până în prezent, au fost înregistrate 82 de cazuri de gripă, printre pacienți fiind și foarte mulți copii. Alte 55 de persoane sunt suspecte și așteaptă rezultatul testelor trimise la Institutul Cantacuzino din București. De teama gripei, mulți oameni și-au cumpărat măști de protecție, iar la multe farmacii din Slatina, acestea nu se mai găsesc. Masca de protecție este utilă față de transmiterea directă a virusului, dar trebuie să avem în vedere că este un obiect care trebuie schimbat în momentul în care se încarcă și este umed și nu înlocuie măsurile de igienă personală. De unde ați luat măștile? De la farmacie. Ne-am protejat de la farmacie, da. Normal că ne e frică, am avut și copiii bolnavi, dar nu m-am dus cu ei la spital, le-am dat acasă de frică că am zis că să îi îmbolnăvesc mai rău la spital. Asta e, ce să facem? V-ați gândit să purtați mască de protecție? Păi aici nu m-am gândit acum deocamdată că, na, am venit acum, da, vă dați seama, dar trebuie să purtăm. Ce să facem dacă stăm pe aici pe spital? Când intru în spital o să port și eu, nicio problemă. Mi-am luat de la farmacie și am tot ce-mi trebuie. Printre bolnavii de gripă internați la spitalul din Slatina se află și un angajat al MEAI. Are 51 de ani și a fost internat zilele acestea. Starea lui s-a agravat, fiind transferat la secția de terapie intensivă.